Tu ce-ți doreai să devii când erai mic? Polițist, cântăresc, astronaut? Și eu tot asta îmi doream și uite că în sfârșit am ajuns, dar frizer. Nici eu nu mă așteptam la asta. Nu m-am gândit niciodată câtă satisfacție pot să-ți aducă meseria asta. Bunicul, mama și fratele meu, toți au fost frizeri. Inițial nu am vrut să continui tradiția familiei, dar mi-a fost sugerat ca măcar să încerc. Și poate, cine știe. La 16 ani am realizat prima tunsoare de unul singur. Și mi-am dat seama că, într-adevăr, îmi place să tund. Și mai ales îmi place să simt că am un impact real în viețile oamenilor care intră pe ușa salonului. De atunci, înarmat, să zic așa, pasiunea personală pentru tun și pentru oameni, am ajuns să-mi dedic din ce în ce mai mult timp perfecționării mele profesionale în domeniu. Am participat la peste 50 de seminarii și la peste 15 concursuri de frizerie, unde mereu am avut rezultate bune. Totul să ajung în punctul în care sunt astăzi. Acum scrie Ștefan Sândulescu Salon, deasupra la 3 saloane, 2 în Drăgășani și 1 în Sibiu. Am construit un brand serios și responsabil. Am reușit să lansez propria mea gamă de produse cosmetice și accesorii pentru păr. De asemenea, am ajuns de la un băiat căruia i s-a oferit o posibilitate de carieră la băiatul care oferă posibilitatea de a-și urma un vis sau o idee. Am ajuns în punctul în care să predau cursuri de frizerie în toate cele 3 saloane ale noastre. Și spun ale noastre nu pentru mama și fratele meu care m-au ajutat să-mi găsesc țelul. Nu spun ale noastre nici pentru că toți frizerii noștri talentați din saloane, care tund zi de zi, ci spun că saloanele sunt ale noastre datorită vouă, clienților noștri, fie că ne treceți pragul, că vă tundeți, fie că faceți cumpărături pe sssalon.ro. Fără voi, nimic din povestea asta nu ar fi putut să existe. Vă mulțumesc!